Până și m-am găsit la un episod din Hero Mice. Da? Da? Cum am zis, un episod din Hero Mice. Ne transformais. Hero Mice. Ce doamne. Da, Hai, dă-mi și mie balon. Am abilitățile ca mici. Da? Am vrea să fac asta. Toate astea vreau să le fac ca Băi. dar nu se aude pentru că are o problemă bandicam. Deci să încercăm să vorbim Vezi încet, prin comanda C. Prin comanda C să vedem dacă putem vorbi. Nu putem. Da? Da, trebuia să fac asta. Doamne, ce fac? Bă. Ui! Ajut! Cum urc aici? Mă ajuți, te rog? Ca să poți vorbi. Nu știu cum. Da? Eu am un nivel foarte mic. Pe cine ai adăugat? Haide să mă Vanessa. Hai să mă Da? Uite dacă. Eu nu se audă nimic. Îi punem și mie balon. Mic. Da? Da, lasă-mă, că nu știu cum. Ba da, doamne. Eu mor. Deci că e parcurs de pe Minecraft. Dacă mai vorbesc despre mine, sunt închiși și se știe de la pietre. Formol! Ok. Băiața! Da, dă-mi balon, te rog. Cum? Ca să colectez 2 blunze, că vreau 2 blunze să iau. Tu nici nu te joci, mincinosul. Și cum, doamne, ajungem aici? Haide că am prins. Ba. Cum? Asta e imposibil, îmi dau kill. Că e imposibil. Dă-ți kill. Omoară-te că e imposibilă. Oh. Nu pot să dau. Eu încă n-am murit. Și eu pot să fac asta. I like a movie. E imposibil asta, cum pot, doamne, pot. La. Dă-mi un balon ca să trecem. Hai. Pune balone. Pune balon aici, sub mine. Și pune și... Nu. Să dansezi. Zic că nu să dansezi. După mai pui un balon acolo. Râs de mine. Urcă. Pune încă un balon. Hai. Bine. Și acum mai pune un balon. De ce? Punem și mie. Noi, punem și mie.
Stai, mai întâi să-mi pun eu balonul. Ai! Balon ce? Dar Una mai cum leg? Ca, te rog. Te-l pun. Pe V. Am prins. Pune-l aici în colț. Haide mai repede că... 17! Ai, doamne, băi! Da, mai repede. Oh, doamne. Doamne. Yeah! Cum ai bluză? Cred că e ușor ăsta, sau nu? Da, mami! Da, așa că... Mami... Pe mami... Mare părere să nu știi ce, pentru că și-a făcut operația. Și trebuie să ajut. Da, mami! Gata. Trebuie să vă pe scări, parcă, așa. Câte... Ai, doamne! Nu pot. Repede! Gata. Hai cu ăla. Nu pot, ajutor! Ce-aș vrea eu să am abilitatea aia, dar acum. Stai să... Cum urc? Mă uit repede la abilități. Oh. Hei! Vreau ce o să fiu îngeraș. Cum fac? Că nu am cum să... Totușorii cel mic care colindă și dau ambalaje. Dau ambalaje. Stai, capa. Nu găsesc slash-ul. Dă tu mai întâi. Dă kill tu, că eu nu găsesc slash-ul. Haide, dă-te rog tu kill, ca să fac și o dansă, bucurie. Doamne! Au! Cum facem aici? E imposibil. Foarte imposibil. Imposibil. Și cam atât a fost pe ziua de azi. Cam atât a fost pe ziua de azi. Ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!